Polițiștii secției numărul 7 rurale Măldărești au pus în aplicare un mandat de executare a pedepsei cu închisoarea pe numele unui bărbat de 25 de ani din comuna Vaideeni, care este condamnat pentru săvârșirea infracțiunilor de furt și conducere pe drumurile publice a unui vehicul fără a deține permis de conducere. În data de 17 iulie 2020, aflându-se în localitatea Vaideeni, acesta a sustras un autoturism pe care l-a condus în localitatea Horezu, fără a poseda permis de conducere. Polițiștii secției 7, Poliția Rurală Măldărești, au pus în aplicare un mandat de executare a pedepsei cu închisoarea pe numele unui bărbat care este condamnat pentru săvârșirea infracțiunilor de furt în scop de folosință și conducerea pe drumurile publice a unui vehicul fără a poseda permis de conducere. La data de 2 martie, anul curent, polițiștii au dus la îndeplinire un mandat de executare a pedepsei cu închisoarea emis de judecătoria Horezu pe numele unui bărbat de 25 de ani din comuna Vaideeni, județul Vâlcea. Bărbatul a fost condus în vederea încarcerării în penitenciarul de maximă siguranță Târgu Jiu din județul Gorj.